Un nou născut mai puțin obișnuit a devenit atracția unei grădini zoologice din Mexic. Cumba este pe jumătate zebră și pe jumătate măgar. A moștenit dungile de la mama lui, iar restul trăsăturilor de la tatăl. Cu toate acestea, nu se poate spune că fiul și tatăl seamănă, pentru că măgarul Ignacio este albinos și are ochi albaștri. De altfel, cei doi nici nu prea se văd. Cumba își petrece fiecare clipă în apropiere de mama sa, care îl hrănește, îl îngrijește și îl urmărește răbdătoare la locul de joacă.